Ioannis, sunteți la fel de optimist în ceea ce privește stabilitatea macroeconomică a României? Eu, în general, sunt optimist. De ultimii 13 și jumătate de ani care sunt în România. Eu aș pun puțin accent pe infrastructură. Acolo am rămas puțin în spate, puțin mai mult, și trebuie fiecare în guvern care este în putere să rezolvă problema de infrastructură. Infrastructura în sens că poate să fie atractiv pentru țările care sunt în jur de România, ca Polonia, Ungaria și așa mai, Austria, Germania, să ajunge produse mai ușor și competitivitate să fie mai și mare. mai Deci, dumneavoastră ridicați problema infrastructurii.